Pentru a introduce cu succes un nou obicei, începeți cu cea mai simplă acțiune. Identificați acțiunea minimă care declanșează obiceiul dumneavoastră și asigurați-vă că este legată de un declanșator imediat. Nu trebuie să existe un decalaj de timp între apariția declanșatorului și prima dumneavoastră acțiune. Simplificați cât mai mult acțiunea aleasă. Adăugați contextul unde, ce, cum și cu ce faceți. De exemplu, dacă doriți să introduceți un nou obicei de a bea apă caldă înainte de cafea, începeți cu o acțiune simplă, încălzirea apei în fierbător. Exemplu, declanșatorul dumneavoastră este pregătirea cafelei de dimineață. Acțiunea micro este să puneți apă în fierbător și să-l porniți. Acțiunea simplificată este umplerea fierbătorului cu apă. Contextul: în timp ce pregătiți cafeaua, umpleți fierbătorul cu apă și îl așezați pe aragaz sau în priza electrică pentru a încălzi apa. După ce apa este încălzită, umpleți un pahar cu apă caldă în bucătărie, lângă cafetieră. Începând cu încălzirea apei în timp ce pregătiți cafeaua, puteți crește treptat cantitatea de apă băută și poate chiar adăugați alte obiceiuri sănătoase dimineața. Pentru fiecare obicei, definiți cea mai simplă acțiune și contextul pentru a facilita procesul de introducere. De exemplu, dacă vă este greu să începeți să meditați, începeți cu așezarea pe o pernă de meditație în fiecare dimineață după ce beți apa caldă. Înainte de începerea următoarei lecții, efectuați următoarele. Alegeți unul sau două obiceiuri. Identificați acțiunea minimă și declanșatorul fierbinte pentru fiecare obicei. Adăugați contextul: unde, ce și cum veți executa această acțiune. Asigurați-vă că nu există un decalaj de timp între declanșator și acțiune. Această abordare vă va ajuta să introduceți cu succes noi obiceiuri în viața dumneavoastră.